să ne fie numai bine, să fim sănătoși, să ne putem bucura și să ne vedem cu drag în anul nou, pe care cu toții ni-l dorim mai bun, fără temeri, cu speranțe împlinite, cu dorite călătorii în pace, într-o lume relaxată, calmă, rezonabilă, împăcată și mai iubitoare. Dragii mei, adresez această urare tuturor jurnaliștilor, membri ai Uniunii Ziariștilor Profesioniști din România, celor din țară, cât și celor din lumea întreagă. Citesc această urare pentru voi, o urare foarte actuală, scrisă cu ani în urmă de Nichita Stănescu. Urare! Clopotele norilor cu ding-danguri de ninsoare la începutul orelor, iată-le, bat ora mare. Crugul anului se schimbă, un cuvânt rămâne în urmă, însă prea frumoasa limbă niciodată nu se curmă. Ce a zvârle înainte noi urări, numai de bine, prevestite de cuvinte, ninse sus în înălțime. Să vă fie anul an suplu ca pe râuri unda, să nu fie bolovan peste suflete secunda, nori să fie doar de ploaie peste câmpuri jos la vale, niciodată să întretaie raza fragedă de soare. Fie aerul curat, plin de păsări liniștite, niciodată sfâșiat de lungi fumuri stalactite. Limpede vă fie apa, verde pururea pământul, nu vi-l tulbure cu sapa semnul rău, înnămolindu-l, pasul zvelt și luna albă, gestul mâinii prietenos, niciodată steaua salbă cu luci mohorât de os. Pâinea să vă stea pe masă, aburindă, aburind, iasa ultimă rămasă pe ferestrele din gând, pură, fie-vă zăpada, încălzind la subțioară floarea albă din livada înflorită în primăvară.